Salutare toată lumea, numele meu este Horațiu și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Skywars Insane Mode, aici pe serverul Hypixel. Și de data asta sunt singur, având în vedere că Norby și Eddie sunt plecați. Dar oricum sperăm că vom face un episod bun și că vom câștiga multe. Ok, hai să vedem. Ala, Portugala. A ce miroase? Miroase a clean up cumva? A mie așa miroase, nu știu. Sper că dau pe care trebuie, da, cumva. Bă, am trebuit itemele tale, boss. Da bine, mere și așa? Please, iteme bune. Wow. Nu, sincer, nu credeam că o să mă asculte. Ziceam la mișto mai mult, mai nou. Ok. Asta e ok. În porțiunea asta, având în vedere că ăla o dat din apă așa rapid, mă gândesc că nu știu. What? Nu, asta vreau să zic, mă gândesc că nu știu la chiar tot din ce... Nu, bine, bă. Pe cine știe aici? Cine să știe? Ok. Dacă nu dăm de un condat infect, s-ar putea să câștigăm. Nu știu ce le mai verific, sincer. Da, eu când l-am văzut pe ăla că de acolo ultima suflare mi-am zis That's how you know you fucked up. Ok. Ale furincean. Băi, băieților. Nu, l-am văzut pe ăsta cu coada ochiului. Mamă, ce m-am căcat pe mine. Nici nu mă atinge, dar asta nu e partea importantă. Mi-a plăcut că l-au dat fail și asta a fost partea cea mai șmecheră. Bă, Sulică, tu vrei să iei pe mine? Da, dă tu cu bulgari. Hai mă, că știm numai noi doi. Bă, da, dacă aș avea și o sabie mai bună. Boss. Nu mere. Mă, da, nu. Ești praf, bă, nu știu cum să zic. Acel moment când îți bagi joc de cineva. Da. Continuă. Bă, eu nu mă plictisesc, să știi. Bă, mă simt ca Tom și Jerry, bă. Boss. Bere un poison. Bă, ia mai ia un poison. Nu l-a luat, bă. Hai, bă, încă. Hai, bă, că și-o dat refill la chesturi. Nu vrei să prinzi refill-ul? Eu am luat Fire Resistance, bă. GG. GG să zicem și noi GG, că așa se face. Și am început meciul cu o victorie. Asta este foarte bine. Să continuăm. Ok. Trebuie să apăs click here ca să mai joc asta, dar... E un fine, cine observă. Ok. Să spun un mesaj. Ok, hai să ne apucăm de treabă. Bă, te rog, nu faci asta. Nu. Tura trecută a fost așa fain, am găsit și pantaloni ăia. Mă, nici ce spune unde-i. Măcar așa Protection 4 dacă îmi dădea ceva gen, nu? Ia bă, ăla s-a dus, lași pe celălalt. Asta înseamnă că aici este chestplate.
eu mă iau de la ăla dacă mă vede. Eu nu sunt aici. Eu nu sunt aici, boss. Bă, ce șmecherâs! Nila! Fără chestplate. Fără chestplate. Altceva? Aparent, asta nu prins nimic. Iau și eu cutiuța asta. Fără chestplate, pe l-am văzut pe ăla. Cred că au full lag, pentru că s-a oprit dintr-o dată jocul. Da, nu contează. Știți cum se zice? De fapt, nici eu nu știu cum se zice. Ok, în fine. Tipul ăla la strand, la Felix, știți? Și eu mă bat cu ăsta, gen. Hai frate, cu undița pe tine? Ne, mai bine nu, că văd că ești tare șmecher așa. Avea ce spune. Bun. Ok, eu contra 3. Contra 2, pardon. Am văzut că 3 și mi-a venit să zic automat 3. Ok, hai. Beatul, hai pe mine. Hai că știu că vrei să mă bat. Hai mă, clar mă bat. Să știi, ești clar mă bați. Nu zic de pe acum. Să-i dau speranțe, beatule? Să-i dau speranțe, ia ziceți. I'm naked. Am scris așa pentru că mă grăbesc. Hai. Hai, beatul. Oh my god, trebuie să vin eu după voi, dar nu-mi place așa. Nu mă... Da, băiat... Nu, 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 nu mă împingi după mine, nu mă împingi după mine. Da, da, da. S-o trăiție. GG. Încă un meci câștigat, 2 consecutive. Zic că destul de bine. Hai să mai încercăm unul. Deci chiar a fost destul de bine, având în vedere că nu mi-a dat chestplate. Ok, deci să mai încercăm încă un match. Ăla, Lucas, tu vei fi noua mea țintă. O, da, pregătește-te. Pregătește, am o sabie de diamond care va simți sfârșitul. Sau nu? Ne, glumeam oricum să simți. În chat. Ok. Puf, pași. Și nu mai vezi în secunda asta un uraș pe mine. No, bine, bă, dar nici nu mă așteptam. Dar nu mă lăsa și să câștig. Nici nu știu de ce vă mai obosiți, bă. Easy. Trebuia să zic asta. De ce nu-mi dau regen? Asta e o întrebare foarte bună. Te rog, nu mai veni unul pe mine. Nu de altă, dar nu vreau să mori. Ok, hai să facem un power 2, deși nu ne prea ajută. Adică e tot aceeași chestie, aproape tot aceeași chestie. Și noi pe ce ar trebui să punem asta? Hai să punem pe sabie. Charnes 2 ne-ar ajuta mai mult. Având în vedere că avem și... Oh my god! Dar Lucas face kill-uri, fraților, nu glumă. Stați un pic, eu văd bine? Bă, mai este în 5 de, nu-i văd pe aia. Eu l-o mid? Eu l-o mid. Lucas! That moment has arrived. Sorry, Lucas. My son, by the way. Ai fi vrut să-mi lași mie ceva fain. De mă împinge unul, voi nu mă iert. Power 5. Am zis eu că nu ne trebuie nouă Power 2.
Te rog, nu mă vedea. Hai că am luat chestii bune. Și chiar mă gândeam dacă sunt nu cumva să pun pe boots, să nu pun pe boots, habar n-avem. Boss, power 5. Am dat mult prea în avans. Oh, easy. Încă una. Să pe schelet sau ce? Eu nu... La noi prea pățintă. Vezi că ai coborât. Ești mai ușor de... Da. Hai. Hai băiatul. Până urma jumătate de viață din armă, bă, mi-ar fi rușine. A, dă în aer, că o să nimerești ceva porumbel. Opa. Cum sună? Eu pot să fac ringtone pe tine, boss. Hai, mă. Nu se poate termina așa piesa. Ce săracu. Și-a luat una cu flame. Bă, îl bă pe ăsta din arc. Eu glumeam până acum, dar... Opa. A ce-mi sună mie? Mie-mi suna perle, boss. Sau nu încă. Dar îmi va suna. Opa. Dar poți să și dai. Mă afectează. Băieții. Protection 4, Protection 4, Protection 3. I don't know who you are, but I will kill you. Opa. Eu ce era să te bat din ar și tu mai ai tu pe să mă dai mine cu arcul. Cum mi-a trecut. Cred că i-am făcut preza cu seceta. Oh! GG! G fucking G! Oh my god! Oh my god! 3 win-uri consecutive. Eu zic că e destul de bine. Deci, practic în meciul ăsta n-am avut niciun lose. Eu zic că asta e destul de bine. Deci, am și un knock pe mine, stai să scot. Să-mi puteți vedea fața. Ok, și cam asta a fost și cu episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un pumn butonul de like, share, subscribe și noi ne-am văzut data viitoare. Salutare!